scrisoare pierdută de Ion Luca Caragiale dorește prin intermediul catarxisului să izbăvească problemele societății românești. Aspecte despre autor. Este un important dramaturg român, face parte din cei 4 mari clasici, având o influență desăvârșită în contribuția literaturii române, fiind un stâlp alături de Mihai Eminescu, Slavici, Creangă, exact, Creangă. Aparține de curentul realist, iar elementele clasice se manifestă prin intermediul rigurozității, a tiparelor, a tipologiilor. Avem tipare precum Cațavencu, care este un avocat care dorește multe și face tot ce e posibil, un profitor pentru scopurile lui. Cațavencu este opozantul lui Tipătescu, care este perfect. Și acesta este un iubitor, este un îndrăgostit, un Don Juan care a căzut în plasa Zoe Trahanache, o adulterină, care își folosește farmecele femeiești în progresul și statornicia dânsei în societatea unui județ de munte. Dandanache este un personaj care înglobează toate caracterele nefaste ale celorlalte personaje. Este un intrus în această zonă, dar reprezintă același tipar uman. Nu este o îmbunătățire, ci o înrăurire a alegerii. El este plin de defecte pe care celelalte personaje le posedau, dar în proporție distribuită. Realismul prezintă evenimentele într-un mod verific, pune și accentul pe latura socială, având o credibilitate conferită. Ilustrează o felie din realitate. Canalie, Cațavencu. Titlul, spunea Călinescu, desemnează obiectul buclucaș, iar titlul desemnează obiectul buclucaș, iar titlul desemnează obiectul buclucaș, care reprezintă obiectul conflictelor, generatorul conflictelor. Se poate spune că acesta este un personaj care participă la acțiune și care declanșează cu o intrigă atât de esențială într-o operă dramaturgică. Compoziția este structurată în 4 acte, o lume politică. Timpul, în zilele noastre, în capitala unui județ de munte. Pierderea scrisorii reprezintă intriga. Această scrisoare de la prefect către Zoe, această relație dintre cei 2 prieteni, Trahanache și Tipătescu,
avem un conflict în interiorul partidului. Acesta este reprezentat de Fanfuridi și Brânzovenescu, care se tem de trădare. Se tem de trădarea lui Zoe și a lui Tipătescu, care doresc să îl aleagă pe Cațavencu. Aceasta este marea lor nedumerire și aceștia propun o depeșă ce o vor trimite la județ, iscălită anonim, construită în așa fel încât să arate scena politică, zisam eu House of Cards, jocurile de culise, observând că poporul are o mare putere. Observând că poporul nu are o mare putere, iar poporul nu are o mare putere și nici nu vede ce se întâmplă în spatele culiselor. Este o luptă pentru nimic, care duce la nimic și e menită să mențină clasa conducătoare. Titu Maiorescu îl redempțiază, neologism de numai, îl izbăvește pe Caragiale, societatea de la acea vreme, prigonindu-l prin faptul că el ilustra aceste personaje demagogice. Personajele se întorc de deci ne spune Titu Maiorescu, reprezentantul acestei generații de mari clasici, este cel care în contradirecției de azi a literaturii culturii române. Personajele se întorc de unde au plecat. Este șters cu buretele toate conflictele și șantajele, toți sunt prieteni și acțiunea continuă, lupta pentru putere. Acum să povestim despre comedie. Ce este o comedie? Comedia este o specie a genului dramatic menită să fie reprezentată în scenă prin punerea unui conflict în scenă, reprezentând și menită să redemțieze mentalul colectiv prin catarsis, prin râs, prin Caragiale face parte din cei 4 mari clasici ai literaturii române. Eminescu, Slavici, Creangă, cel mai ilustru dramaturg român se joacă în 1884 pe scenă și e publicată anul următor în convorbiri literare. Curentul literar este realismul deoarece prezintă un tablou social. Este un expert, un făuritor de tipologii umane. Acest Caragiale. Curentul literar este realismul. Tocmai din această perspectivă ne introduce în viața politică elementele clasice contrare unor tipologii. Genul dramatic, deoarece e menit reprezentării scenice. Comedia stârnește râsul contra moravurilor, de o îndreptare contrară moravurilor, un râs pe seama moravurilor, o conștientizare a moravurilor prin catarsis, o îndreptare a problemelor sociale prin acest catarsis. Asta dorește ilustrul dramaturg, care mai scrie și novele și mai scrie și încă trei comedii, O noapte furtunoasă, etc.
Titlul denotă obiectul buclucaș, scris de un de Tipătescu pentru doamna Trahanache. De Tipătescu doamnei Zoe Trahanache. Dandanache. Dandanache Agamița. Ok, titlul reprezintă obiectul buclucaș, două scrisori, una a lui Tipătescu pentru doamna Zoe și cealaltă a lui Agamiță Dandanache, scrisă de un becher. Scrisoarea generează conflictul, dar este și cea care se pierde și ilustrează netemenicia și problema unui astfel de conflict timpuriu, menit, scris pentru o singură citire. Trebuie să punem pauză, că scrisoarea generează conflictul, iar tema reprezintă viața celor aflați în conducere. O viață politică a unor demagogi care participă la o farsă electorală, care este de fapt un joc de putere, să spunem așa. Avem 4 acte. Actul 1, anumite avem introdus capitalul unui județ de munte, înainte de alegeri, se desfășoară pe 3 zile, în zilele noastre, ce reflectă trăinicia și posibilitatea ca aceste fapte să se desfășoară chiar în zilele noastre, reprezentând acte verosimile. Care este perspectiva noastră contemporană? Expozițiunea e generată de pierderea scrisorii. Tipătescu, prefectul, adresează doamnei Zoe o scrisoare. Odată ce scrisoarea e pierdută, e găsită de cetățeanul turmentat, Cațavencu îl păcălește, scrisoarea e folosită ca să șantajeze, ca să o publice în reflectul Carpaților, să o distrugă pe Zoe, dar și pe Cațavencu. Acesta este prilejul cu care Zoe își dă pe față modul de a acționa, persoasiunea feminină. Nu are ea puterea, dar are pârghile cu care controlează puterea, și anume bărbații. Cațavencu e avocat. El posedă răcnetul Carpaților. Este un avocat demagog care reprezintă o tipologie de personaj machiavelic. Nu-i pasă. Chiar și în jocul de putere, când chiar într-o discuție cu Tipătescu, el intervine. Va dimpotrivă. Cetățeanul trebuie influențat în vederea alegerii. Actul al doilea, discursuri ilustrează lipsa de cultură a personajelor, prostia, demagogia. Faptul că până la urmă nu poporul votează, ci totul e aranjat din culise. Lucrurile astea neînsemnate, o scrisoare, două scrisori de fapt ne aduc la cunoștință că nimic nu e ceea ce pare și puterea vine din spate. Și
Ștefan Tipătescu, prefectul, Pristanda, este polițistul, cetățeanul turmentat, este persoana curată, în care principii, deci el își mărturisește și își acceptă păcatul. Am făcut-o de oaie, am băut cu Cațavencu, am pierdut scrisoarea și dă-i cu bere, dă-i cu vin, dar în același timp este singurul personaj moral care acceptă că care duce la final scrisoarea, o predă Zoe Trahanache, a destinatarului. Agamiță Dandanache este o canalie, precum Cațavencu, dar este mai rău decât el. O comedie, deoarece are un final fericit și ilustrează, și asta e farmecul, prin catarsis ne mântuiește păcatul. Genul dramatic. Precum comedia face parte din genul dramatic, astfel și genul dramatic face parte din marile genuri literare. Alături de liric, epic, acesta este dramaticul, care cuprinde opere literare care sunt menite să fie reprezentate scenic. Ideile, sentimentele, gândurile autorului sunt reprezentate sunt expuse, transmise în mod direct prin personaje și prin acțiuni. Autorul intervine direct doar prin didascalii. Sunt indicațiile scenice cu privire la regie. Iar menirea lor este să ilustreze ceea ce autorul dorea să spună, contextul, emoția cu care este interpretat un personaj, pentru a reprezenta același lucru pe care l-a reprezentat și pentru el. Ani după, pentru a putea conferi această contemporaneitate scrisorii pierdute, 200 de ani mai târziu. Trăsăturile. Modul de expunere este dialogul, monologul. Caracterul este ficțional. Structura. Acte, scene, acte. Deci, prima dată avem o scenă. Nu, prima dată avem un act. Actul 1, 2, 3, 4. 4 acte, da. Scene. Avem vreo 10. Și tablouri. Un frame, da? Ceva de gen. Caracter ficțional. Bun. Tudor Vianu. Conflict. Tudor Vianu spune că avem un conflict dramatic în jurul specific, comedia, tragedia, drama. Comedia este o specie a genului dramatic în proză sau în versuri, care are menirea să provoace râsuri. Sunt cuprinse tipuri umane, situații năpaste. Are un final fericit, iar rolul moralizator prin comicul, o categorie estetică care provoacă râsul dintre aparență și esență, ceea ce este și ceea ce vrea să pară personajul. Comicul este de mai multe tipuri. Avem comicul de situație, comicul de nume, comicul de moravuri, comicul de limbaj și comicul de caracter. Realismul s-ar putea spune că a fost introdus de Stendhal, iar Franța, secolului al XIX-lea,
vine cu o abordare nouă împotriva idealismului, realitatea, esența, obiectivul. Are o structură închisă acest realism și păstrează o consecvență modului de a scrie. Motive, avem tema parvenitului, a avarului, a zgârcitului, a adulterinei. Acțiunile sunt multiple. Avem planuri mai mult decât unul. Conflicte sociale, psihologice și politice. Avem conflicte foarte puternice care duc situația mai departe. Personajele sunt complexe, sunt tipologii umane. Sinefilii, trebuie să mai încercăm ceva de la aici. Avem o comedie a comediilor, comedia comediilor, arta artelor, în declanșarea catarxisului. Deci avem, și este mereu actuală, prin tocmai trăinicia acesta, îl avem pe marele clasic, Ionuca Caragiale, născut în 1152 și mort în 1912. Contemporană. Este contemporană. Este contemporană și în același timp atemporală. Nu se demodează și reprezintă ceva universal într-o societate umană în care corupția și demagogia reprezintă o mare parte din arealul politic. Reverberează în realitățile zilelor noastre. Reverberează în realitățile zilelor noastre. Pe lângă frumoasa scrisoare pierdută, avem parte încă de 3 comedii din partea analistului de societăți, analistului de societății române, ce declanșează catarxisul, bagă aici cu catarxisul, o noapte furtunoasă, Dale carnavalului, Coniu Leonida și față cu reacțiune. Specie gen curentul literar. Specie. Ca și specie, o scrisoare pierdută se încadrează în comedie. Genul este epic, iar curentul cultural este realismul, dar clasicismul se manifestă de asemenea prin tipologiile umane și structura și specie gen cultural. Ok. Comedie, epic, final. Avem un final vesel în care sunt satirizate realitățile sociale, slăbiciunile omenești, stârnesc râsul, iar conflictul dintre esență și aparență este publicată în 1884, după este jucat în 1884, iar după este publicat în convorbiri literare, în câteva luni mai târziu. Dramatic, genul dramatic ca să fie jucat în scenă de dialog și monolog. Actele, scenele, tablourile sunt modurile de diviziune. Ochii, lumea e un imens teatru. Deci era Hammer. Poliția cu Hammer. Dramatica să fie ok. Viziunea autorului, perspectiva despre lume. Lumea e un imens teatru.
în care personaje, oameni vin și pleacă, sunt hilare și hazli, iar acțiunile condamnabile devin subiecte de teatru. Acțiunile condamnabile devin probleme de teatru, declanșând exact catarxisul. Purificarea prin artă. Aristotel, da? E trivial, e imoral, spunea societatea din 1883. Nu, 84. Contemporanii, dar reabilitarea lui Titu Maiorescu redeschide ceea ce avea să fie prima operă de comedie adevărată a societății românești. Scrisoarea, titlul este obiectul de șantaj, este pierdută, este găsită, este pierdută și este găsită. Și mai avem o scrisoare, cea a lui Agamiță Dantanache, care îl impune de la județ la alegerea din capitala județului de Munte. În capitala unui județ de Munte, în 1883, posibile în... Este posibilă oricând, eternizat, lupta pentru alegere, în adunarea constituantă. Avem în expozițiune personajele, conflictele, dublate, intriga, scrisoarea pierdută, Cațavencu, șantajul. Tipătescu este junele amorezat, este un Tipătescu vine de la tic, reprezintă o tipologie, da? Dandanache, Zaharia Trahanache. Agamiță Dandanache este un profitor, mai rău ca tăți. Zaharia Trahanache este un încornorat simpatic care nu acceptă realitatea, pur și simplu nu acceptă, chiar dacă toate dovezile sunt împotriva concepțiilor sale. Se crede un mare... într-o societate fără princip și fără moral trebuie să avem puțin tică răbdare, zisea oare cum îl chema? Îl chema Zaharia Trahanache. Zoe este tot nehotărâtă. Primește o scrisoare, dar o pierde. Este cochetă și adulterină. Avem pe domnul curat murdar. Dacă nu pică curge, dacă mizerabil. Diplomație. Facem să meargă, dregem, pupăm în cur, tot ce trebuie. Pristanda, curat murdar, oximoron, slugarnic, scrupulos, rămâne. Pristanda, poate pasul pe loc în hora moldovenească, da? Bun. Farfurii și brăzovenescu, aici sunt niște fraieri care îți spun de exemplu, da, dau niște citate foarte bune, îi ține minte, să fie cu sănătate la toți băieții.